Cred că am putea începe, bună dimineața, bine ați venit, la această sesiune la care avem invitați de seamă, veniți din Franța, pe doamna Geraldine Roux, directoarea Institutului Universitar European Rachid de la Troyes, în mijloc, pe domnul Armand Abegasis, care este profesor emerit de filozofie generală și comparată la Universitatea Michel de Montaigne de la Bordeaux-Troyes și pe domnul Gerard Rabinovici, care este cercetător la CNRS, Institutul de Cercetare la Universitatea Paris-Seine. Vom avea 3 zile de sesiune în care vom încerca să cunoaștem două figuri de seamă rașii în lumea cercetării biblice, exegezei biblice, și Maimonide în lumea gândirii filozofice medievale. De aceea o să-i dau cuvântul domnului Gerard Rabinovici, care ne va face o introducere în această în sesiune a noastră. Donc, j'ai dit un petit peu le déroulement de cette session et j'ai compris que vous pouvez faire une introduction à cette introduction. Voilà. D'abord, bonjour. Merci de votre présence. Et je voudrais surtout, prioritairement, remercier Sœur Christina de son intérêt, son enthousiasme, son accueil, son organisation. Je la remercie aussi. Excusez-moi. Bună dimineața, toți bine ați venit. Întâi aș vrea să-i mulțumesc sorei Cristina pentru interesul ei și pentru tot ce a făcut ca această sesiune să aibă loc. Je remercie aussi évidemment le doyen, le recteur et l'archevêque pour l'accueil ici, dans la faculté de théologie à Bucarest. C'est la première fois que tous les trois nous venons et nous sommes vraiment très heureux, très honorés d'être présents à cette occasion. Le mulțumesc în egală măsură decanului, profesorilor și preasfințitului Ioan Robu pentru această organizare, pentru această invitație. Suntem pentru prima oară la București și suntem foarte onorați. Nous, pour nous présenter, vous nous avez présenté chacun dans notre personnalité, dans nos personnalités académiques, nos qualités académiques. Je voudrais vous dire aussi ce que, intellectuellement, nous avons en commun. Deci, ceea ce eu am făcut a fost doar o prezentare academică, însă dânsul va voi să facă o prezentare mai degrabă a rolului pe care îl împlinesc acolo unde lucrează. Souvent, on pense les civilisations sous la forme d'empire ou sous la forme d'espace-masse, d'espace de masse de population. Culturile, noi le gândim adesea ca pe niște imperii și mai ales ca niște mase mari de oameni și de activități. Les civilisations sont des tentatives de groupes humains d'essayer de s'élever dans la vie de l'esprit, dans la construction d'un bien vivre ensemble, de valeurs communes qui... Civilizațiile sunt, de fapt, tentative de a trăi bine împreună, de a construi împreună. Et
ces civilisations ne sont pas que des empires, elles sont des spiritualités et des formes de connaissance. Civilizațiile nu sunt doar imperii, ci și forme de cunoaștere. Elles articulent ensemble des valeurs éthiques, l'éthique, la connaissance, des formes de la connaissance, des particulières, et aussi une manière d'attraper chacun la psyché humaine, le psychisme humain. Et ce sont toutes des tentatives. Culturile sunt de fapt această tentativă de cunoaștere în general și mai ales valorile etice în care fiecare tinde să își exprime și să-și apropieze acest psihic uman. Et chacune dans ces tentatives attrape des modes de connaissance de la réalité et de la vérité. Și fiecare încearcă să recupereze acele moduri de adevăr și de veritate, La réalité și de realități și de adevăr. Par exemple, les Chinois, la civilisation chinoise, qui pensait le monde d'une certaine façon, avec des forces, du yin et du yang. Chinezii, de exemplu, care gândesc universul și mai ales cu cele două elemente yin și yang, Ça lui a permis aussi bien de découvrir avant tout le monde dans l'espèce humaine le-a permis ca să descopere în specia umană. Là, ça lui a permis de découvrir les forces, les lignes magnétiques de la planète terrestre et d'inventer la boussole. Le-au permis să descopere liniile magnetice ale globului și să inventeze în felul acesta busola. Ou d'inventer une médecine particulière comme l'acupuncture. Sau să inventeze o medicină cum este cea a acupuncturii. Dont on sait qu'elle n'est pas moins performante, pas moins compétente que la médecine occidentale. Despre care știm că este la fel de valoroasă ca medicina occidentală. Voilà ce que peuvent les civilisations. Iată ce pot civilizațiile. Le judaïsme est aussi une civilisation. Și iudaismul este o civilizație. C'est une religion, comme la plupart, la matrice de toute civilisation, c'est la question de l'homme par rapport à son environnement et la question de sa responsabilité par rapport à ça. Este o religie și această religie este matricea devenirii omului. Et le philosophe allemand Karl Jaspers parlait de cette période axiale, vorbea despre această perioadă axială de l'émergence des civilisations dans le monde, civilizațiilor în lume, environ 1000 ans avant l'ère chrétienne. Cu 1000 de ani înainte a erei creștine. Aussi bien chinoise, japonaise, hindoue, toate aceste chinezești, japoneze, inuit, grecești și ebraice. Souvent, on ne pense pas le judaïsme comme une civilisation parce que c'est un petit nombre. Adesea iudaismul nu este gândit ca o civilizație pentru că e alcătuit dintr-un număr mic. Mais c'est une civilisation si on la pense à partir de ce que les penseurs du 19e et du 20e siècle ont pu nous apprendre de cette notion. Dar ea este o civilizație și asta în funcție de ceea ce gânditorii secolului al XIX-lea ne-au lăsat ca reflexie. Je pense à Max Weber. Ne gândim la Max Weber. Je pense à Shmuel Eisenstadt. Je pense à l'historien Fernand Braudel. Je pense aussi dans un autre domaine à ce que Sigmund Freud nous apprend. La fel ceea ce ne-a lăsat și Sigmund Freud. Voilà. Et donc, ce que nous avons en commun, j'y arrive, ceea ce noi avem în comun, c'est une notion que nous appelons les humanités juives. Este noțiunea de umanitate iudaică. Les humanités juives
c'est une façon, aussi bien le Collège des études juives d'Armand avec Cassis, l'Institut universitaire Rachi, dirigé par Géraldine Roux, ou l'Institut Lévinas, Emmanuel Lévinas, dont j'ai la direction. Această noțiune de umanitate iudaică, de care se preocupă toate cele trei institute pe care dânsii le reprezintă. Les humanités juives, c'est des humanités bibliques avec la spécificité juive de cet héritage biblique. Deci umanitatea aceasta iudaică are la bază umanitatea biblică și, bineînțeles, sunt de lungul timpului, în reflexia de-a lungul timpului. Les civilisations, ça ne veut pas dire qu'elles sont autonomes, mais ça ne veut pas dire qu'elles sont autarciques. Civilizația iudaică nu este autonomă, dar nici autarsică. Et donc elles reçoivent et elles échangent avec les autres. Această civilizație primește, dar și oferă, schimbă. Les Juifs ont beaucoup reçu. Evreii au primit mult. Ils ne nient pas leurs dettes. Ils reconnaissent leurs dettes. Își recunosc, deci nu-și neagă datoriile față de ceilalți. À Babylone, față de babilonieni, à Athènes, față de Atena, au christianisme, sau față de creștinism, aux Lumières, sau față de secolul luminii, à la Révolution française de 1789, sau la Revoluția franceză din 1840. Ils ont aussi beaucoup donné. Dar au oferit foarte mult. Ils ont donné au Moyen Âge, au oferit în ils ont donné à la Renaissance, și în la Renaștere, ils ont donné à la modernité. Au oferit și modernității. Et ils ont contribué à la pensée, aux arts, à la science. Au contribuit foarte mult în artă, în științe. Et à de nombreux combats communs des hommes contre les oppressions. Și în multiplele lupte pe care le-au dus împotriva opresiunii omului. Jusqu'à même la Déclaration universelle des droits de l'homme, până chiar la Declarația Universală a Drepturilor Omului, qui a été formulée et rédigée par René Cassin, care a fost formulată de René Cassin, qui fut longtemps le président de l'Alliance israélite universelle, care a fost mult timp președintele Alianței Universale Iudaice, qui est l'organisme éducatif international, care este un organism educativ internațional, dont le Collège des études juives, din care face parte Colegiul Studiilor Iudaice et l'Institut Emmanuel Lévinas, și Institutul Emmanuel Lévinas. Sont des établissements. Sunt instituții. Il serait bon que toutes les nations ar fi bine ca toate națiunile savent aussi reconnaître să știe să recunoască leurs dettes îndatoririle sau datoriile. Et la façon de reconnaître le mieux ces dettes, și modul cel mai bun de a-și recunoaște aceste datorii. Aujourd'hui, c'est d'apprendre à construire un avenir meilleur. Astăzi e important să învățăm să construim un viitor mai bun, bon et solidaire. Bun și solidar. Il y avait un homme politique français sous la Troisième République. În cea de-a treia republică a existat un om politic qui a eu le prix Nobel de la paix, je crois, en 1920. Care a obținut premiul Nobel pentru pace în 1920. Il disait ceci. Și care zicea: l'homme naît en dette envers la société. Omul se naște dator față de societate. Et il ne s'acquitte vraiment de cette dette și el nu se achită niciodată față de această datorie qu'en donnant aux générations suivantes. Decât oferind generațiilor viitoare. Plătind generațiilor viitoare. C'est ce que nous avons voulu faire. Ceea ce noi trei am voit să facem. C'est ce dont nous avons voulu faire acte. Ceea ce noi am voit să vă facem cunoscut prezent. Voilà. Les humanités juives en face des humanités gréco-latines. Umanitatea iudaică în fața umanității greco-romane. C'est un rappel. Este o reamintire. Que
c'est un rappel de ce que la modernité E ceea ce modernitatea, et que le meilleur de celle-ci ceea ce are mai bun, doit à la Bible, datorează Bibliei doit aux peuples qui se sont nourris de la Bible. și Je datorează veux dire le popoarelor, peuple juif, le peuple chrétien, ceea ce datorează popoarelor, referința la Biblie, poporului iudaic și creștin. et que les chrétiens ont passé en Occident Și creștinii au trecut în Occident ce que le poète et artiste William Blake appelait le Grand Code. ceea ce William Blake numea ca fiind Marele Cod. Les humanités juives, si nous sommes dans la perspective de penser le judaïsme comme une civilisation, Dacă ne gândim la iudaitate ca o gândire a civilizațiilor, ça veut dire înseamnă la philosophie, că filozofia, l'herméneutique, ermeneutica nous ajoutons la psychanalyse, și adăugăm și psihanaliza, l'histoire, istoria la philologie și filologia, et les sciences du langage, științele limbajului, la littérature et la literatura poésie, și poezia, les arts plastiques, artele plastice musicaux, și muzicale, chorégraphiques, cinéma, tout ce qui fait l'homme. tot ceea ce construiesc omul. Dans cette tradition, În această Des humanités tradiție a juives, umanității alors iudaice, nous étudions noi studiem en partage avec împreună tous ceux qui veulent. cu toți cei care doresc Nous partageons en partage, nous étudions en partage tous les philosophes, să studiem împreună pe les filozofi textes și fondamentaux, textele fundamentale, mais aussi tous ceux qui sont nourris de la sève și biblique toți cei care s-au hrănit din seva biblică et la sève des commentaires du texte juif. și seva comentariilor biblice, Une des judaïce, caractéristiques de la civilisation juive, care este una din caracteristicile civilizației iudaice, parmi d'autres altele caractéristiques, caracteristice, c'est d'être texto-centré, d'être Ça fait- centré sur le texte. sunt centrate pe text. Or, être centré sur le texte, ça veut dire qu'il y a un noyau de gens Deci asta înseamnă că qui există sont un les nucleu de grands oameni érudits du Talmud care sunt et mari des textes erudiți juifs, ai textului, mais que la diffusion de cette spiritualité, și a cărei difuzare a textelor, elle peut a aller, spiritualității, elle peut aller jusque dans le geste d'un peintre. poate să meargă până la gestul unui On peut pictor. penser à Chagall ou à Ne gândim la Rothko. Chagall sau Rothko. Rothko, da. On peut penser, ça va jusqu'à des écrivains. Ne putem gândi și la scriitori, On peut penser à Imre Kertész en Hongrie, La à Romain Imre Gary Kertész. en France, ou à Saul Bellow aux États-Unis, et évidemment des écrivains en Israël, etc., etc. Je ne vais pas développer tout ça, mais c'est tout ça que nous travaillons et que nous étudions. Et nous le faisons ensemble avec l'Institut Emmanuel Levinas et l'Institut Rachid de Troyes. Nous avons des séminaires et des enseignements communs. deci noi facem aceste lucruri Sur împreună, les arts de la avem Bible. seminarii comune asupra artei, asupra Bibliei, Sur la littérature, asupra literaturii, mais aussi sur les grands textes dar du și asupra judaïsme. marelor texte ale En iudaismului, confrontation, résonance avec des textes chrétiens et même musulmans. în confruntare cu textele mari creștine și musulmane. Nu creștine și deci textele mari iudaice în confruntare cu cele creștine și musulmane. Nous ne croyons pas au conflit et au choc des civilisations. Noi nu credem în conflictul șocului civilizațiilor. Par contre, Dimpotrivă, nous ressentons que toutes les civilisations simțim că toate civilizațiile sont travaillées sunt prelucrate, sunt par un conflit entre les pulsions de vie et celles de mort. sunt lucrate de aceste impulsuri ale vieții și ale morții.
qu'il y a des civilisations de vie, Există civilizații ale vieții, chacune à leur façon, Fiecare essayent în d'aller felul vers lor. la vie et de porter la vie. încercând să meargă către viață, Et puis, il y a un oxymore, dar există și un oximor, da? c'est la civilisation de mort. Există o civilizație ale morții. Mais elle travaille aussi toutes les civilisations. Dar acestea sunt prezente în toate D'ailleurs, civilizațiile. le grand pape Jean-Paul II, Marele papă Ioan Paul al il II-lea n'avait pas manqué de nommer nu a ratat combien nous étions en danger de civilisation de mort să nu dans notre sublinieze monde contemporain. cât suntem noi în pericolul civilizației morții în lumea de astăzi. Voilà le travail dans l'élévation de la vie de l'esprit et du côté de la vie que nous avons en commun aujourd'hui, juifs et chrétiens. Iată munca pe care, de elevare pe care o avem noi de făcut împreună creștini și evrei. Judaïsme et christianisme, Iudaismul și creștinismul et dans notre époque, este în timpurile noastre consonnent sau consonează en partage împreună pour la vie et pour les valeurs de vie. pentru viață și pentru valorile vieții. Les dissensions, Disensiunile, quelquefois les différends adesea diferendele qui existent Care entre există judaïsme et christianisme între iudaism și creștinism ne sont pas des oppositions radicales, nu sunt opoziții radicale, car dans le conflit entre civilisation de vie et civilisation de mort, căci în conflictul între civilizațiile vieții și civilizațiile ils se morții, trouvent ensemble du même côté. ele se află împreună de aceeași parte. Le philosophe Léo Strauss, Filozoful Levi Strauss, Léo Strauss pronostiquait: pronostica, il arrivera un temps va sosi un moment, un timp, où juifs et chrétiens ensemble în care evrei și creștini împreună devront rompre vor trebui să rupă avec les forces mortifères de cette modernité. cu forțele ducătoare de moarte, nu? Ale timpului, Qui confond la liberté de concevoir le bien, care la liberté de concevoir le bien, care nu le verb, dar nu. qui Care confond confundă libertatea de a consuma et la licence de tout est permis. și permisiunea aceasta că totul ne este îngăduit. Le temps pourrait bien être venu. Timpul acela pare să fie venit. Et pour citer Și ca să-l citez, un texte de sagesse du judaïsme, un text al înțelepciunii iudaice, les Pirkei Avot, din Pirkei Avot, c'est-à-dire les maximes des pères, deci sunt maxime ale părinților iudaismului. s'il ne t'incombe pas Dacă nu te încarcă de finir de a Ta tâche, finir ta tâche, finir ton travail, să-ți împlinești datoria, scopul, tu n'es pas non plus libre nu ești liber, de t'en désister, de t'en démettre, de da, t'en défaire. să te eliberezi, Voilà. Même si ça doit être en balbutiant. chiar dacă este o bâlbâială. Voilà, je vous remercie. Vă mulțumesc.